acesta și am revenit cu un nou videoclip. Da, și astăzi o să fac un anunț foarte important pe care nu trebuie să-l rateze niciun abonat de-al meu. Mă scuzați că nu am făcut slime la 10 abonați, dar tot am uitat să-mi cumpăr lipici și nu am avut de unde să-mi cumpăr lipici. Soriana mea, da? Nu am avut de unde să-mi cumpăr lipici și da. Dar poate fac ori la... Ana, lasă-l, că trebuie să-l arăt aici. Ori o să fac la, nu știu, 20, 30, 40, 50. Știu sigur că la un număr exact. Da, o să-l dau un pic și o să vi-l arăt. Bun? Și da, bun, să începem cu video. Bun. Da, v-am făcut anunțul și acum vreau să-mi arăt două slime-urile mele. Pentru că nu pot să-mi scolisem de slime, pentru că am doar două slime-uri. Este acum foam slime, aici nu are pe fund deloc. Foam slime, dar țin o cutie de asta de mâncare. Cam mai contează. Este foarte cute. Nu este prea stabil, adică nu pot. Da, trebuie să... Ce să pun așa, ca să vedeți de cât. Trebuie să curgă slime-ul. Uitați că vă arăt cum curge slime-ul. Vedeți? Hai mă, slime-ule! Ok, nu mai contează. Cam nașpa. Nu curge. Așa. Curgi. Vedeți cum curge? Da, așa de tare curge. V-am zis, nu este foarte, cum să zic, are o consistență așa mai lichidă, ca să zic așa, și lipicioasă. Deci, practic, lipi, mult lipi. Uitați-vă să jos. Și se lipește de mâini. Da, cam nașpet. Nu știți cât de tare se lipește. Le-am făcut cu lipici lichid office și cu glicerină brăsătă. Pune apă. O să revin imediat. Ok, am revenit. Da. Lipiciul lichid, lichid, auzi la mine, are acetul office, are 25 de ml cel mare. Și eu am dat dintre acela mare și am făcut două slime-uri. Primul am făcut pe unul din 25 de ml. Apoi am mai făcut unul, tot așa, din 25 de ml. Băgăm un pic asta în el. Hai să băgăm asta, să facem un pressing. Nu se face pressing-ul. Fac pressing, care nu prea se face deloc, doar atât se face pressing-ul. Este chiar ok pressing-ul acesta. Este foarte lipicios, după cum v-am zis, prea lipi. Asta e alt slime. Prea lipă. Cam lipi. Nu mai contează. Da, dacă auziți niște voci, e mami care vorbește. Telefon și da. E lipicios, ce nașpa. Aia nu te șterge de scaune. Da, e cam prăpădită sulera mea, dar nu mai contează. Și dacă vreți să vă editați videourile cu ceva, eu vă recomand Filmora Go. Pentru că este cea mai bună aplicație pentru editat videourile. Și îmi place foarte mult acea aplicație, e chiar ok. Nu mi-a făcut probleme până acum, așa să editez acest video. Bun, am gata cu slime-ul ăsta. Da, pentru că nu prea am ce să vă pun la el, dar câte o frământ pe aici. Și cam așa este. Ok. Se vede și ea. Acum vă prezenta al doilea slime, care este acesta. Este alb, snow slime. Cred că se vede. E un pic... Arată ca și cum ar fi si de fapt, dar nu e de fapt. Ok, apă. Cu geapa din el. Dar vedeți că și cum ar fi un pic si de fapt. Nu știu dacă se vede, dar sper că s-a văzut. E un pic cam tare. De tare. Și da. Eu îi zic patty slime pentru că e și tare și relaxant. Și știți că acele slime-uri patty, dacă nu știu ce patty, vă explic acum, este un slime mai tare. Nu
neapărat ca alte slime-uri tari, dar este pur și simplu tare, dar că sunt foarte, foarte relaxante. Și da, sunt mai relaxante patru slime-urile tare, adică e foarte, foarte tare și nu știu din ce cauză, nu cred că e din cauza de piciului pe care l-am folosit, am folosit uhul gluten cu minion, cine nu știe uhul gluten cu minion. Și da, v-am zis că nu pot să-l filmez acum, dar nu pot să-l filmez la număr total de abonați, cred că îl fac la 12, când am 12 abonați. Așa că dacă vreți slime-uri, abonați-vă la canalul meu!